De la era cu aromă de cafea la era mușchilor conturați. Cu noile categorii Vinted, acum poți vinde toate articolele uitate. Nu folosești? Vinde! De la era cu aromă de cafea la era mușchilor conturați. Cu noile categorii Vinted, acum poți vinde toate articolele uitate. Nu folosești? Vinde! Ești unul dintre cei mai talentați copii din lume. Milioane de inimi se îndrăgostesc din nou de pasiune, Hai, mama mea! Nu cred așa ceva. ambiție și curaj. Stau în fața unui geniu. Da, e cel mai șmecher și niciodată nu te aștepți să vezi ceea ce vezi. Aici începe distracția. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne artă nouă greșelile noastre. Românii au talent. Aici începe. S-a dat drumul. Un nou sezon din 23 ianuarie Gol de bază. la Pro TV și pe Voio. S-a dat gol de bază.
Ești unul dintre cei mai talentați copii din lume. Milioane de inimi se îndrăgostesc din nou de pasiune, Parcă nu scapă. Hai, mama mea! Nu cred așa ceva. ambiție și curaj. Stau în fața unui geniu. Da-i cel mai șmecher show, niciodată nu te aștepți să vezi ceea ce vezi. Aici începe distracția. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre. Românii au talent. Aici începe. S-a dat drumul. Un nou sezon din 23 ianuarie Gol de bază. la Pro TV și pe Voio. S-a dat gol de bază. Ești unul dintre cei mai talentați copii din lume. Milioane de inimi se îndrăgostesc din nou de pasiune, Parcă nu scapă. Hai, mama mea! Nu cred așa ceva. ambiție și curaj. Stau în fața unui geniu. Da-i cel mai șmecher show, niciodată nu te aștepți să vezi ceea ce vezi. Aici începe distracția. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre. Românii au talent. Aici începe. S-a dat drumul. Un nou sezon din 23 ianuarie Gol de bază. la Pro TV și pe Voio. S-a dat gol de bază. Ești unul dintre cei mai talentați copii din lume. Milioane de inimi se îndrăgostesc din nou de pasiune, Parcă nu scapă. Hai, mama mea! Nu cred așa ceva. ambiție și curaj. Stau în fața unui geniu. Da-i cel mai șmecher show, niciodată nu te aștepți să vezi ceea ce vezi. Aici începe distracția. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre. Românii au talent. Aici începe. S-a dat drumul. Un nou sezon din 23 ianuarie Gol de bază. la Pro TV și pe Voio. S-a dat gol de bază. Ești unul dintre cei mai talentați copii din lume. Milioane de inimi se îndrăgostesc din nou de pasiune, Parcă nu scapă. Hai, mama mea! Nu cred așa ceva. ambiție și curaj. Stau în fața unui geniu. Da-i cel mai șmecher show, niciodată nu te aștepți să vezi ceea ce vezi. Aici începe distracția. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre. Românii au talent. Aici începe. S-a dat drumul. Un nou sezon din 23 ianuarie Gol de bază.
La Pro TV și pe Voio. S-a dat gol în bază! Hula Hoops? Noile Hula Hoops te cheamă la joacă. Cum ai putea să le reziști? Hula Hoops? Noile Hula Hoops te cheamă la joacă. Cum ai putea să le reziști? Hula Hop. Hula Hoops? Învârte distracția pe degete cu noile Hula Hoops. Tu le-ai încercat? Uneori, viața e ca o junglă. Unii sunt mereu pe fugă, se agită. Și eu eram la fel. Dar cu timpul, gustul evoluează. Nu te mai grăbești, savurezi. Și uneori îi ajuți și pe cei din jur să facă la fel. Savurează Schweppes.
चागी का वो रेगिस्तान जहाँ दूर दूर तक सिर्फ रेत और खामोशी थी, आज पाकिस्तान के लिए एक नया इकोनॉमिक चैप्टर लिखने जा रहा है। बलूचिस्तान की इस ज़मीन के नीचे एक ऐसा ट्रेजर छुपा है जो सिर्फ पाकिस्तान का नहीं बल्कि दुनिया भर का टॉप 5 अनडेवलप्ड कॉपर गोल्ड डिपॉजिट है। जी हाँ, रेको डिग एक मैसिव अपॉर्चुनिटी है। ना ही ये सिर्फ पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स को मच नीडेड बूस्ट्स दे सकती है बल्कि स्टॉक मार्केट के लिए एक परमानेंट गेम चेंजर बन सकता है। और ये कैसे होगा आज मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप एक चीज़ समझ लें, रेको डिग कोई नॉर्मल प्रोजेक्ट नहीं, ये दुनिया के उन चंद टियर 1 कॉपर गोल्ड माइंस में से है जो पूरे 40 से 50 साल तक बिलियंस ऑफ डॉलर्स अर्निंग्स करके दे सकता है। टियर 1 माइन का मतलब होता है मैसिव स्केल, अल्ट्रा लो कॉस्ट, हाई रिकवरी, लॉन्ग लाइफ, और ये सारी क्वालिटीज़ रेको डिग प्रोजेक्ट में मौजूद हैं। रेको डिग का स्ट्रिप रेशो वर्ल्ड क्लास है और एनुअल प्रोडक्शन 4 लाख टन कॉपर और Haideți să vedem cine recunoaște aromele magice. Mango, căpșuni, Magnolie, Smeură, trandafir. Mamă, ce frumos miroase! Miroase a portocală. vanilie, nu știu. Rosa trandafir. Mango.
चागी का वो रेगिस्तान जहाँ दूर दूर तक सिर्फ रेत और खामोशी थी, आज पाकिस्तान के लिए एक नया इकोनॉमिक चैप्टर लिखने जा रहा है। Haideți să vedem cine recunoaște aromele magice. Mango. Căpșuni. Magnolie. Leură. Trandafir. Mamă, ce frumos miroase. Miroase a portocală. Vanilie, nu știu. Rosa trandafir. Mango.
branduri iconice în devenire. Glowery, One Size, Summer Fridays și Kosas. Ele sunt viitorul frumuseții. Sephora. Nici nu mai pune masă. Direct din aceeași farfurie. Deschide Coca-Cola Zero Zahăr și Fanta, înscrie codul de sub capac pe coca-cola.ro și poți câștiga 300.000 de lei și multe alte premii să vă faceți toate poftele împreună.
Nutline. Ce avem noi aici? Și cum ți se pare? Wow, mi se pare că e a mea. Arahide crocante și semințe relaxante. Nutline. Ia-ți porția de ronțăială.